atenți. 3, 2, 1. Au intrat în apă, au tăiat apa acolo foarte bine cei doi. Încep dobele tribale ale alergării pe traseul Survivor. Ce bine merg ambii băieți acum, duel de stile mari. Scaunul ăla nu vă atrage atenția? Persoana care va ocupa acest scaun este gata să intre, poți intra. Urna destinului și lovitura ta. Națiune Survivor România, onorul de astăzi înainte îl dă în coloană, în formație, o garnitură de supraviețuitori Survivor România 2025. Bine ați venit la joc! Unificați, uniți, sunteți aici în cuget și simțiri, salvați doi dintre voi în urma duelului, Uvedai și Ionela. Dragilor, bine ați venit la joc și bine ați venit dintr-o singură insulă, un singur spațiu. Fiți atenți! Deci, ce se va întâmpla de astăzi înainte la acest joc care se numește Jocul pentru Imunitate? Astăzi jucăm jocul pentru imunitate, într-adevăr. De astăzi înainte, sistemul de joc este următorul. Unul singur, survivoriță sau survivor, își poate adjudeca acest colan. Este al lui, de fapt și de drept, în acea săptămână și produce consecințe despre care vom vorbi mai departe. Nu e momentul acum la joc. Astăzi, din păcate, Ionela nu poate intra pe traseu, nu a primit acceptul medicului. Ionela, trebuie să ai o perioadă de repaus, mai ales după efortul prelungit. Sistemul de joc este următorul. Am aici niște bucățele mici de lemn cu cifre de la 1 la 6. Veți extrage și vom avea prima manșă, vă veți împerechea cifrele 1 cu 1, 2 cu 2 respectiv și așa mai departe și așa veți intra pe traseu. După care revenim în acest sistem de tip play-off. Deci ușor, ușor se elimină pentru a ajunge în piramidă la cel sau cea care va purta acest colan de imunitate. Este primul al acestui sezon, colanul de imunitate de după unificare. În stânga mea, într-o premieră interesantă, este o cupolă. Jocurile de imunitate au în sine acest buy-in, această chestie formidabilă a imunității. Ei bine, astăzi avem ceva și sub cupolă. Trib care luptați pe culoarea neagră în acest moment. Nu sunteți no names, you're big names, fiți atenți. 3, 2, 1 și... fasole! Deci avem așa, avem fasole, cartofi și linte, exact, roșie și bună. Și pentru că fiecare poveste de aventură sună bine cu Fruity Fresh, câștigătorul colanului va bea Fruity Fresh cu aromă de pere. Perfect! Mamă, cu cerere, da! O va face împreună cu 5 dintre voi pe care îi va alege ea sau el. Aoleu! Deci iată 6 Fruity Fresh frumos la ofertă, 1 plus 5. Da? Este unul pentru toți și toți pentru unul și unul este Fruity Fresh. Evident, pe lângă avem, așa cum spuneam, acest purtător de colan. Nu merge doar cu colanul în campul comun, ci merge și cu aceste produse. Hai să vedem care este traseul. Veți aluneca pe tobogan și o să treceți peste diferite obstacole. La proba de final, 2 stâlpi cu câte 2 tije. Una mai sus, una în zona mediană. Aruncați și fixați câte un inel. Asta înseamnă punct, asta înseamnă că mergeți mai departe. V-am spus, sistemul de joc este de acum înainte diferit. Acestea fiind zise, pentru că sunteți 12, de la 1 la 6 vin să trageți. Bine ai venit, capitane, din nou cu surprize. Da? Nu le arătăm până vi le cer eu, vă rog. Inașan,
Mulțumesc. Last but not least, hai! Vă rog să arătați extragerile și avem așa. Vreau să-l văd pe unul, give me one, give me one. Mamă, Larisa și Raul! Primul duel! Ce frumos! Numărul 2, numai puțin, este Laurențiu cu Ina Șan. Al doilea duel, al treilea duel, Diana cu Biță. Numărul 4 este Adina și Diandra. Numărul 5 este Uve Dai și Sebastian și 6 este Vasile cu Lea. Doamne, cum v-ați așezat! Ce frumoase perechi, superbi, sălbatici, mulțumesc foarte mult! S-a auzit, s-a marcat aceste dueluri. Dragilor, vă urez multă baftă, inspirație, forță. Este cum trebuie să fie și dacă este până la urmă, voi o să-l faceți, o să îndoiți soarta de partea voastră. Vă spun așa, acest colan, piepturile voastre, să fie prima imunitate! Națiunea Survivor România, de la înălțimea toboganului Survivor, au privit traseul toate marile figuri din Hall of Fame-ul Survivor, toți concurenții care au luptat aici și au însemnat și au adus aportul. Acum intrăm într-o etapă în care concurenții vor fi mai mult decât oricând pe cont propriu. Lea și Vasile la înălțime. Atenție! Și iată-i pe burtă, plonjând. Ce viteză la intrare a avut Vasile, a mers mai repede Noată și acum și Lea. Foarte bine, au ieșire, ponton plutitor. Și iată-i, în alergare, primul Vasile, vine și Lea. Urmează crossul în acest moment. La locul unde este Vasile va face primul cross. Lea va trebui să meargă exact în sens contrar, cross. E foarte important să pășească pe această bucățică de lemn, pe acest cub. Și acum escalada și se merge înainte, se închide crossul în acest punct. Vasile și Lea deschid jocul de astăzi, primul joc al imunităților din această nouă etapă a competiției. Merge foarte bine acolo. Lea, după partea de efort, concurenții trebuie să treacă prin escaladă, alergare, tunelurile, apoi la sol, la înălțime. Ăsta este Survivor în etapa avansată. Vasile a aruncat. Inelele, tehnica aruncării este și ea importantă. Inelele au circa 1,5 kg. Se poate arunca și pe invers, pe întors. A aruncat și a prins Vasile. Lea aruncă cu mâna stângă, cum ne-a obișnuit. Gândiți-vă că reperul pe care l-au concurenții este un stâlp destul de îngust. Post aproape, iată, Lea plasează inel pe cel de jos și aruncă pentru cel de sus. Mai tare, mai tare. Hai, mai tare. Da, mai tare și mai sus un pic. Hai, mă, de la bună direcție. Mamă, doar două inele Gândiți-vă te că amețești. efortul începe să spună cuvântul. Aceeași mână stângă, la Lea trebuie să arunce mai înalt ambii concurenți. Mai Deja înalt, de Lea, sus. un Mai pic. sus și ia mai mult avânt. Este Aruncă-l. acum deschisă Nu în mai fața împinge, lor. Aruncă-l. Și în acest moment, iată, Vasile a plasat inel sus, a plasat inel jos. Ce vedeți acolo este inelul care a culisat. Două inele plasate pe tijă îți aduc trecerea mai departe. Au luptat foarte frumos Lea și Vasile. Vasile merge mai departe. Tot o bătălie a imunității au băieții. Atenție! Uve și Sebastian, pregătiți! Și salt înainte. Uve Dai își face intrarea în apă chiar acum și Sebastian, torpile au fost acolo, băieții. Este un prim șoc al contactului cu apa. Îl depășesc imediat luptătorii care sunt deja veterani în Survivor România 2025. Iese Uve, vine după el și Sebastian. Începe alergarea. Cu cross se merge în acest moment. A trecut primul Uve, trece și Sebastian. Iată, cu sfaturi pe margine despre direcție, foarte important, pentru că este și primul traseu cu cross. Sunt ceilalți de pe margine întotdeauna. Și Biță și Diana pentru Uve se păstrează afinități. Luptă
Doi oameni care au făcut parte din același trib, dar și din triburi diferite. Mai mult au fost la Dragoni. Și acum, iată-i, și lui Sebastian îi spune Biță, la fel și Diana, vor ajunge să facă aruncări cu inele. Inele pe tijă, o tijă îngustă, circa 15-20 de centimetri, marcată cu alb. Ajunge Uve, aruncă cu culoarea galbenă, vine și Sebastian. Nu e o mare diferență între băieți. Aruncat bine, Uve aproape de tija înaltă. Tija plasată pe poziția cea mai înaltă, aruncă și Sebastian foarte bine. După ce vii, 2-3 regimuri de efort, aruncarea trebuie să fie precisă pe tijă, pentru că altfel, iată-l pe Sebastian, a plasat deja un inel, a fost aproape și Uve. Uve care a revenit alături de Ionela dintr-un duel foarte puternic. Duelul de aseară, l-ați văzut, a fost aproape. Uve trebuie pusă pe tijă acest inel. Nu ceda. Aruncă prin partea stângă, Uve are un inel pus, iată a pus și Uve chiar pe tija de sus, 1-1 în acest moment. Continuă bătăliile zilei. Are Uve, dai aruncarea în mână, aruncă. Aici n-a avut suficientă putere, iată, s-a dus inelul pe traiectorie. Este într-adevăr o pală de vânt, a fost aproape Uve, pale de vânt care pot să modifice traiectoria, însă inelul este suficient de greu. Și în acest moment plasează Uve Dai în cele din urmă al doilea inel, care îl plasează și pe el mai departe în cursă. Uve Dai și Vasile până acum continuăm duelurile, 6 în prima manșă. Diandra și Adina la înălțime. Atenție, fetele, pregătite. Iată, culisează. Cu viteză, cu curaj. Intră amândouă fetele acolo. Înnoat acum, atente, atente, stilul crawl, stilul liber. În bazinul circular. Apa îndeopște o binecuvântare la Survivor, este doar mediu de trecere pentru traseu. Și acum, iată, Adina și apoi Diandra. Salt și mare atenție la cross, la trecerea pe partea cealaltă. Las că sunt eu cu ea. Țineți la Diandra. Așa, pășește pe cub. Așa, pășește cubul și te duci în față aici, da? Luptă fetele. Adina un pic mai avansată, vine imediat Diandra. Bravo, fetele. Vezi că l-ai mai sus acolo, așa? Diandra, drept. În acest moment alunecă, iată, Diandra se ține foarte bine cu brațele. Apa și Roin, gândiți-vă, regimurile de efort pe care trebuie să le facă, însă sunt Survivor. Își merită pe deplin locul în această etapă avansată a competiției. Un singur trip, însă lupta lor este individuală. Ea s-a alunecat acolo, ce piruet a făcut Adina. A alunecat la trecerea peste acel obstacol. S-a lovit un pic Adina, o să vedem, către final. Acum este elementul comun. Se desfășoară mai lent. Adina a fost un salt acolo, nu văzuse acel obstacol, practic, și ajung fetele pentru a arunca. Ajunge și Diandra, imediat lângă Adina, urmează aruncările. Din nou, puterea, forța, practic, de a proiecta inelul a lipsit la această ultimă aruncare la Diandra. Vom vedea. Schimbă din nou aruncarea, tehnica aruncării. A plasat Adina pe tija cea mai de sus în acest moment. Inel. Revin pentru aruncări. Aruncă Diandra, aruncă mult către partea stângă. Cea care pune este Adina. O luptă dreaptă, o luptă lungă între Diandra și Adina. Adina merge mai departe. Te-ai lovit la picior rău acolo, a? În acest moment, Viță și Diana luptă. Atenție! Pregătiți-vă!
Ce intrare acolo impetuoasă, gândiți-vă, de la 10 metri. Iată, s-a orientat acolo Biță, înnoată bras Diana. Este un șoc intrarea în apă, însă pe care îl depășesc foarte repede cei doi, Biță și Diana. Peste, stai! În alergare au apucat să vadă traseul. În rundele precedente le-au dat chiar indicații celor care au făcut parte din același trip al dragonilor. Întâi titani, apoi dragoni. Iată, respiră acolo, Biță a prins. Practic, în acest moment, iată, vom vedea crossul făcut foarte aproape Diana, la un pas în spate. Însă este foarte important să nu alunece acolo cu apa și roind. În secunda în care alunecă, trebuie să reia elementul de la intrare. Calcă cubul. Peste. Stânga acum. Calcă pe cub și este foarte bine. Iată, sunt în cursă în acest moment. Sari, Peste. poartă, Salt al pe Dianei. dedesubt. Sunt practic câțiva metri pe care i-a recuperat acolo Diana în favoarea sa. Înseamnă, în termenii acestui final, o aruncare în plus cu inelul. Să vedem. Iată-l pe Biță. Trece în momentul în care aruncă Diana. Aruncare desfășurată de tip beach. Aruncarea de frisbee. Respiră, Biță. Vine Biță. Diana, respiră și tu. Pregătește aruncare pe înalt. Cumpănește, a fost aproape. Calm, amândoi, respirați. Schimbați tehnica dacă nu merge. Acum a fixat Biță. Iată, un inel pe tijă. Vom vedea Diana. Aruncări foarte bune au avut amândoi încă din prima. Iată pe Diana cum pune exact în plan orizontal. A plasat una. Chestiunea este că aruncarea care merge la tija de jos nu merge la tija de sus. S-a adaptat acolo. Iată, pusese și Diana. Următorul gest al Dianei a fost să plaseze acest inel. Dacă schimba mai repede, altul era dezodământul pentru ea, însă Biță merge mai departe. Alături de Vasile, Uve Dai și Adina, continuăm și noi această manșă. Atenție! Pregătiți-vă! Și plonjon cu brațele înainte. Și Ina și Laurențiu. Și acum, cu capul, bărbia în piept, practic, e foarte importantă. Intră în apă. Ultima oară când s-au întâlnit cei doi au făcut parte din echipe mixte. Ina Șan era cu Vasile, iar Laurențiu cu Adina. În ultima bătălie de care chiar le-am spus concurenților că își vor aduce aminte. La vremea respectivă ei nu știau, săptămâna trecută, că urmează unificarea. Iată-l pe Laurențiu alunecat acolo pe apă și roind. Le ia cu încurajări de pe margine pentru Laurențiu, în timp ce Uve este pentru Ina Șan. Este momentul la care vor face crossul, din nou crossul către înapoi. Aici, în față te duci. Și se va închide. Deci Laurențiu a alunecat acolo, s-a ținut pe peretele acesta, au escaladat practic în unghi ascuțit, mai are un pic și Ina. Aici. Va ajunge și ea. Cubul. Trece Laurențiu, trece Ina. Treci peste, urcă pe cub. Urcare pe cub și acum din nou cubul trebuie atins la sol, foarte bine. Merge Ina Șan. Și ajunge Laurențiu pentru a arunca, talonându-l. Foarte aproape este și Ina Șan. Vedem care dintre cei doi se va alătura lui Vasile, lui Uve și Adinei mai departe. Aruncări mai strânse ale Inei Șan. A strâns mai mult către tija de jos. Iată un inel plasat de Laurențiu. Aruncă Ina foarte aproape, a fost cu acest ultim inel, această ultimă aruncare a imunității din noua eră. Din nou Laurențiu s-a fixat, dar și nu pe tijă. L-a pus acolo Laurențiu să fie clar că cel de sus este cel marcat deja și trebuie să arunce. Iată, această aruncare a lui Laurențiu îl trimite alături de Vasile, Uve Dai și Adina. Ce salt fac acolo pe bucata către piscină cei doi. Ce bine merg ambii băieți acum, duel de zile mari.
Se desfășoară băieții foarte bine, în forță. La înălțime, Larisa e gata să plonjeze. Îi se opune Raul. Atenție! Pregătiți-vă! Bravo! Pe burtă, curajoasă, asumată. Diandra este acolo cu sfaturi și încurajări. Larisa, acum! Are o vestă de salvare, vedeți acolo. Înotul nu este punctul ei forte. Parul, dă parul la o parte! Încă puțin. Se desprinde Raul, aleargă. Hai, Larisa, că poți! Încă puțin, practic 3 lungimi de brațe și Vino în față, vino iese în față, Larisa. Bravo. Bravo! Este o limită foarte mare pe care concurenții, și în cazul nostru aici Larisa, o depășește. Aleargă, se mărește distanța pe traseu între cei doi. Așa. Zigzag. Vasile, Uvedai, Adina, Biță și Laurențiu sunt până în acest moment cei care trec mai departe și începe alergarea. Așa, ai transferul. grijă la final cubul. Pe partea cealaltă al Larisei este un cross. Sari peste, te duci Și în acum stânga. peretele de escaladă, Aici, tot înainte. Diandra cu sfaturi tehnico-tactice, cum să treacă acolo peste acel perete, poate să alunece Larisa, dar iată că Vede de stop. deocamdată nu se întâmplă nimic rău. Deocamdată trece. Are timp Raul, iată, aici este cea mai mare distanță în acest moment la această probă între doi concurenți. Și aruncă Raul din prima, a plasat inelul. Tehnică, forță și are un inel plasat. Vine Larisa. Pune piciorul pe Trage tare pe cub și e la sol. A ratat Raul, are timp și Larisa salt către înainte. Este un traseu din cele mari, din cele generoase, puternice ale Survivor România. Haide, Larisa, haide. Tipuri diferite de efort. Aruncă Raul. Din prima a plasat un inel, însă iată în acest moment o serie de ratări ale sale. O fac pe Larisa să ajungă. Aruncă către înapoi. Raul schimbă tehnica aruncării. Să vedem cum îi ies aruncările Larisei, pentru că, iată, nu mai are timp în acest moment Larisa. Raul a tranșat această probă în favoarea sa și merge alături de Vasile, de Uvedai, de Adina, de Biță, Laurențiu Stai și vesta aia jos, nu? în manșa următoare. Puteai să alegi cum vezi pe tine. Și avem așa, Vasile, Uve, Adina, Biță, Laurențiu și Raul sunteți cei care mergeți mai departe în acest moment. Sistemul este următorul. Veți extrage în acest moment din nou cifre. Și în momentul în care eu o să spun numărul 1, atunci arătați acest cartonaș. Începem pentru manșa a doua. Deci v-ați uitat, dragilor, și acum hai să vedem. Urmează împerecherea duelului pe cifrele pe care le-ați extras. Numărul 1, vă rog. Numărul 1, Biță și Laurențiu, duel. Mergem mai departe. Numărul 2, Adina și Raul. Numărul 3 rămâne, iată, Uve și Vasile. Dragilor, acestea sunt duelurile mai departe. Ați văzut care este proba. Practic, drumul pentru voi 6 este doar înainte către ce am putea numi finala zilei. Colanul de imunitate stă și așteaptă cine să fie. Să fie Adina sau unul din ceilalți băieți. Baftă pe mai departe! Hai zi. Doi concurenți care sunt din nou pe traseu în acest moment înseamnă că au trecut în manșa următoare. Uvedai și Vasile gata să intre din nou pe traseu. Atenție, domnilor! Și iată, în acest moment, plonjon, mișcare. Ies cei doi, Uvedai și Vasile.
Luptă băieții acolo pentru a face crossul. Vasile a deschis astăzi lista, a intrat pe traseu, a luat punctul pentru el în acest moment. Iată ce bine merg cei doi. Au făcut parte din tribul dragonilor și au adus foarte multe beneficii lor și în primul rând prestigiului în această competiție. Dar acum trebuie să lupte unul împotriva celuilalt și vom vedea cum decurge. Vasile a rezolvat destul de repede acest final. Vom vedea momentul la care încep să arunce. Vasile a trecut de Lea. Au avut ambii băieți duel mixt. Și vom vedea cum trece, iată, în acest moment, cine de cine. Foarte aproape a fost amândoi băieții, au aruncat pe înalt. Aruncarea de tip frisbee din poanie imprimă o mișcare către partea dreaptă a concurentului în momentul în care aruncă, dar iată, dacă imprimi și un efect de compensare, rămâne doar să te duci exact pe tijă. Dacă nu se fixează ferm pe tijă, să treacă de semnul alb, nu este valid. Și a reluat aruncarea Vasile, la fel și Uve. Iată, Uve plasează un prim inel. Aruncă Vasile, foarte aproape a fost cu acest inel și pune, se vedea că strânge. În acest moment, Uve trece. Cei doi bat palma acolo pentru că au luptat atât amar de vreme împreună. Acum însă, caracterul acestei manșe este eliminatoriu. Vasile rămâne, Uve merge mai departe. Atenție! Pregătiți-vă! Raul, iată, plonjează. El s-a alăturat de 2 săptămâni, practic, înainte de momentul acesta al unificării și a acumulat deja un totem de imunitate și puncte pentru el și pentru tribul din care a făcut parte tribul Leoparzi. De asemenea, Adina este acum din apă, în urma lui. Adina este cea care a adus primul punct într-o bătălie a imunității. Și într-un super fair play, Diandra, iată, este cu încurajări pentru Adina. Adina, practic, a trecut mai departe în fața Diandrei. Șchioapătă un pic Adina acolo de la duelul precedent. Face crossul. Așa cum spuneam, super fair play, super survivor. Diandra cu încurajări pentru Adina, practic. E foarte important. Își păstrează concurenții toate valorile, toată umanitatea. Iată-l pe Raul. Raul a introdus un inel din prima aruncare, apoi a mai ezitat, însă vom vedea aruncările acum. Aruncă Raul a ratat. Iată-o pe Adina. Continuă. Sub aceeași întrumare a Diandrei, în alergare. Respiră, Raul. Respiră. Cât de mult contează o vorbă spusă de încurajare care te poate purta mai departe. Un inel plasat de Raul în acest moment. Trage tare Adina acolo pentru a ajunge, pentru a mai face o aruncare. Raul a ajuns cam în aceeași situație și cu Larisa. A ajuns înaintea ei, a aruncat inel și chiar când ajunsese, Larisa l-a aruncat pe al doilea și l-a plasat. Raul, vom vedea, iată și pe Adina. Arunca Adina către partea ei dreaptă, de la sol în sus, crescător. O aruncare bună a Adinei, însă oboseala, aș spune cuvântul. Poate scăpa inelul, se poate. Și acum schimbă aruncarea și Raul și a fost aproape cu această aruncare mai țintită, e aruncarea de tip tunel, practic. Și în acest moment Raul trece de Adina și merge mai departe. Avem Uve Dai și Raul din această etapă și mai avem un duel în manșa a doua a zilei. Viță și Laurențiu se întâlnesc, iată, în această manșă a doua. Domnilor, atenție! Ce salt fac acolo pe bucata către piscină cei doi. S-au încordat și au intrat bine, au despicat apa. Ce bine merg ambii băieți acum, duel de zile mari, Viță și Laurențiu.
Forțează Laurențiu acolo, trage tare și Biță. Biță a avut rezolvare bună pentru această probă a inelelor, mai rapidă. Vom vedea. Imediat în spatele lui a fost acolo Diana, cu care se lupta, alunecat acolo Biță și o ia de la capăt. Vin cu apă și roin și în acest moment nici soarele nu mai este atât de puternic. Ușor, dar sigur se strecoară. Foarte bine a făcut Laurențiu, pentru că era cealaltă intrare. Se desfășoară băieții foarte bine, în forță, energie puternică, o altă poartă, trece Biță, încă puțin și ajunge Laurențiu. Iată, trecere peste, mai are Biță, portal, apoi de sub. Prima aruncare a lui Laurențiu, aruncare de la piept, o aruncare interesantă. Are nevoie de mai multă putere acea aruncare și când vii, practic, cu atâta efort care a cerut oxigen, e foarte greu să o faci, a ales să o facă Laurențiu și acum vine și Biță. Practic s-a estompat acel avantaj pe care l-a avut Laurențiu de pe traseu și acum aruncă amândoi la tija de sus, a țintit Biță, însă, iată, aruncă băieții unul de lângă celălalt, așa cum spuneam, rivalități care se tranșează pe trasee și au spus băieții lucruri în consilii, are acolo un inel Biță și au spus lucruri pe trasee la ceremonii, însă până la urmă, în spiritul de plin al fair play-ului, a fost aproape Biță, a crezut că intră, iată-l pe Laurențiu, aruncă bine, aruncă pe tijă. Biță rezolvă problema în acest moment și iată, dau mâna cei doi. Este și o admirație reciprocă în contextul Survivor. Aceste rivalități, în acest moment, iată, Biță trece mai departe. Biță, Raul și Uve, manșa a treia. Și mergem mai departe, manșa a treia. Le mulțumim Adinei, lui Vasile și lui Laurențiu. Au intrat de 2 ori pe traseu, bravo! Bravo, pentru că odată pe acest traseu istovitor e mult, da, păi de 2 ori. Dar le spunem lui Uve, lui Raul și lui Biță că am 2 vești bune. Că urmează să luptați mai departe, pe asta o știați. Și a doua, că în această nouă secțiune veți avea câte 2 vieți de fiecare. În acest moment însă vreau să mai fac un anunț. Ionela, o să mergi pentru investigații medicale. A sosit momentul și poți merge, te rog. Da, urându-ți toate cele bune, așteptăm veștile cele mai bune. Domnilor, 3 cifre, 1 cu 2, 3 se uită. Magice. 2 vieți. Felinele au 3 vieți, 9 vieți, depinde. Dragonii, se pare că sunt creaturi mitice, este și dragoni. Ia să vedem cine intră primul pe traseu, care este prima pereche. Arătăm. 1, 2, 3 și iată, Uve intră cu Biță. Câștigătorul dintre ei intră cu Raul. Păstrăm sistemul de vieți. Cine câștigă dintre voi, domnilor, are o viață. Și tot așa o conservă pe mai departe. Ăsta e sistemul în etapele superioare ale competiției la Survivor. Baftă celor 3. Din păcate, din nou, este un singur colan, însă la voi este. Manșa a treia, Uve, Dai și Biță. Domnilor, pregătiți-vă! Cu câte 2 vieți, deci cel care pierde mai are o șansă. Ce salt fac acolo pe bucata către piscină cei 2. S-au încordat și au intrat bine, au despicat apa. Iese Uve, va ieși și Biță în urma lui, iată-l acum în alergare. Nu este mare diferența pe traseu. Am văzut ce rezolvări a avut Biță la proba de final. Cei 2 băieți au trecut de camarazi pe care i-au avut în vechiul trib al dragonilor, Sebastian, Diana, Vasile. Iată-i acum, în acest moment, către proba de final. Crossul se închide aici. Este foarte important pentru ei să ajungă cât mai repede. Cu cât faci o aruncare în plus, îți calibrezi aruncarea. Tehnica aruncării este extrem de adaptabilă la Survivor întotdeauna. Aleargă Biță, trece prin ultima poartă și ajunge către proba de final. Înalță Uve și prima aruncare, cum văzusem la Raul mai devreme, este și aruncare pe tijă.
Biță trebuie să accelereze dacă vrea să-și păstreze intact numărul de vieți. Luptăm, iată tot așa din prima, ce nivel arată băieții. Direct pe țintă, Uve, direct pe țintă, Biță, câte unul de fiecare. Și aruncă Biță, a fost bună direcția, n-a avut suficientă forță, la fel s-a dezechilibrat Uve. Aruncare din lateral, aruncat, iată ce bine, pe tijă, Biță, tot sistem frisbee, a ratat, ratează. Bravo, și băieții, bravo. Uve Dai. Pot respira acum și pe respirație să înalțe inelul, din nou foarte aproape Biță, aproape a fost acolo și Uve. O nouă aruncare la Biță, înalt, pe tijă, partea dreaptă s-a dezechilibrat Uve, își caută poziția, e foarte important să te ajuți cu corpul, cum se spune, a ratat Biță, ratează și Uve, cu câte 2 vieți, numărul intact de vieți fiecare, 3 au mai rămas cei 2 și Raul. Și în acest moment, iată, Uve a plasat pe acest inel de jos, alunecase de sus, 2 vieți, numărul intact, Uve Dai, o viață Biță. Domnilor, pregătiți-vă! Atenție! Și spun asta și pentru faptul că, numai departe de ieri, ce bine intră în apă amândoi, în noată, practicanți ai natației amândoi în diverse momente ale activităților sportive. Sensei Uve Dai și dublul campion mondial Raul la culturism sunt acum, în acest moment, în evoluție pe traseu. Iată, trece Uve, imediat după el Raul. Raul este cel care l-a votat, singur vot a avut Uve și a intrat astfel Uve la duelul eliminatoriu cu ceilalți 2, Adi și Ionela. Uve și Ionela s-au întors înapoi și iată-i acum evoluând pe Raul și pe Uve, unul lângă celălalt, va fi un element comun, practic. Umăr la umăr sunt cei 2. În acest moment trec. A trecut, practic, Uve de Sebastian și de Vasile, în timp ce Biță a trecut de Diana și de Laurențiu. Raul, de asemenea, luptă în acest moment cu Uve. Iată, prima aruncare aparține lui Uve. 2! A aruncat 2 acolo Uve. O aruncare care ar fi putut plasa cel puțin unul, însă în acest moment, iată, merge una câte una, 2 vieți Uve, 2 vieți Raul și iată, l-a pus către înapoi acel inel Raul pe tija de jos. Să vedem, mai are unul pe cea de sus, n-a avut suficientă înălțime acea aruncare la Raul, pune și Uve inel pe cea de jos. Aruncă înalt cea de sus, țintă mai grea, nu ai reper în față, stânga-dreapta. Trebuie să te duci direct pe el, ceea ce Uve Dai face fix în acest moment, conservându-și numărul de vieți, 2 vieți Uve, o viață Raul, o viață Biță. Haide! Domnilor, atenție! La sol, gongul își conjugă efectele de rezonanță cu piscina, cu apa, acest bazin circular. Această apă de albastru caraibian, turcoazul acesta ireal, este însă doar mediu de trecere, îl încin concurenții cu fiecare săritură. Au notat, au ieșit acum, aleargă Raul. Raul a aruncat foarte bine, Biță a aruncat foarte bine, plasează inele pe tije foarte bine, însă în acest moment sunt ultra specializați. S-au învins, au făcut cross-ul, iată, primul Raul, apoi Biță. A reușit Uve, celălalt, a ajuns în această manșă a treia, 3 în manșa a treia, să le smulgă câte o viață celor 2. Raul și Biță, iată, a alunecat acolo Biță și vine după checkpoint regulamentar din nou pe traseu. Reamintim acasă națiune că sunt în alergare după ce vin cu apă și roind. Efort prelungit și iată-l pe Raul. Aruncă pe înalt. În acest moment se păstrează cu siguranță vechile afinități ale triburilor. Din vechiul trib al leoparzilor, Raul, din vechiul trib al dragonilor, este Biță.
aruncă bine Biță, deși a ajuns în urma lui Raul, a plasat inel pe tijă. Biță. Raul trebuie să recupereze și schimbă aruncarea. Nu e suficient de înalt acolo, a aruncat amândoi. Rezolvă Biță, formidabil. Își păstrează viața, a ajuns cu mult în urma lui Raul și reușește să rămână în luptă. Dueluri Uve, Biță. Bravo, Ken, și sufletul te deranjează provocația. Pregătiți-vă! Și plonjon către înainte. Iată, cu brațele în față, brațele scut ambii băieți. Alunecă, glisează, întâi pe tobogan, apoi în înot prin apă. Uve și Biță. Hai că rămân cu Biță. Două vieți Uve, o viață Biță. Față, da. Ai grijă la încrucișări, Uve. L-am văzut pe Biță, Hai, Biță. venind în urma lui Raul în punctul precedent și a reușit să fixeze cu pricepere de stoinic acele inele. De asemenea, Uve a aruncat chiar cu două inele, a încercat acolo ceva greu de făcut, însă a reușit ulterior să fixeze. Le-a luat punct practic și câte o viață celor doi, Biță și Raul. Atent acolo, Biță, da? Merg amândoi, iată, sub îndrumarea lui Vasile de pe margine. Este nucleul dur al fostului trib al Dragonilor, care în continuare funcționează. Da. L-am văzut și din partea foștilor leoparzi și din partea foștilor dragoni. Peste. La finalul zilei, când vom atribui colanul de imunitate și poate fi doar unul dintre cei doi în acest moment, Uve, Dai sau Biță, iată, din nou cu două inele aruncă în acest moment. Uve, aruncarea este, am putea spune, forțând limba română, puțin verosimilă, aproape neverosimilă, pentru că e foarte greu ca cele două să se așeze, însă pot încerca, este șansa lor. A plasat acolo Uve un inel din aruncări, practic a început să arunce și Biță exact în același moment. Bate vântul un pic, dă-o mai... De asemenea, aceleași pale de vânt. Pune Biță, iată, inel pe tija de sus. Aceste pale pot să și devieze traiectoria. Aruncă Biță și își păstrează viața Biță. Din nou, a doua oară în conservarea vieții a fost cu Raul și acum cu Uve. Cât o viață fiecare și mergem la ultimul duel posibil al acestei zile de colan de imunitate. Prima bătălie, Uve, Dai, Biță. Iată-ne, ajungi la ultimul duel posibil din această zi. Uve, Dai și Biță. Domnilor, pregătiți-vă! Urmează plonjoanele, alunecând către partea sa stângă Uve. Au intrat în apă, au tăiat apa acolo foarte bine cei doi. Și din nou, încep tobele tribale ale alergării pe traseul Survivor. Le aud concurenții, le auziți voi acolo acasă, națiune Survivor România. Le simt și cei de pe margine. Din nou Vasile, cu încurajări pentru cei doi. Au trecut cei doi prin duelurile trecute. Te duci în față, da? Atât de cei din fostul trib al Dragonilor, Sebastian, Diana, cât și din cei din fostul trib al Leoparzilor, Laurențiu și Raul. Și iată și Vasile, desigur, și-au ajuns mai departe. Cât de departe s-a putut în economia de joc a zilei. Uve și Biță, un nou duel. Primul s-a tranșat în favoarea lui Uve, al doilea în favoarea lui Biță. Și acum, cu ultimele eforturi, cei doi, iată, Uve și Biță, o distanță între ei pe traseu, însă Biță a reușit să niveleze aceste distanțe care au apărut pentru că a aruncat foarte bine la proba de final. De asemenea și Uve. Uve concurând, iată, cu inele de culoare verde în acest moment. Biță cu inele de culoare galbenă. A reușit să arunce o serie Uve, însă această serie nu s-a dovedit de succes, n-a fixat niciun inel. Aruncă Biță, aruncă către partea sa dreaptă. Istovitorul, traseu, lung traseu. Cădere prin culisare de pe tobogan, la circa 10 metri, apoi în not, apoi alergare, cățărare. Toate acestea își aduc, iată, obolul în acest moment, pentru că este foarte important să-și dozeze efortul pentru final. La final, îndemânarea, dibăcia, precizia
Iată, plasează Uve un prim inel și arată la următorul. Hai. Bine, Biță, și încă Dere a fost acolo. Ce s-a dus practic de sus până jos. De pe tija de sus pe cea de jos la Biță. Ce măestrie acolo arată băieții. Cât de aproape a fost Uve. Sunt la un inel distanță de acel colan care la rândul său, colanul funcționează ca un inel la pieptul luptătorului sau luptătoarei care și-l adjudecă. Iar în acest moment, final de joc, Biță este cel care are colanul de imunitate al săptămânii de Survivor. Colanul de imunitate la Biță. Final de joc în acest moment, în această căldură absolut toridă. Vreau să vă aplaud pe toți. Meritați fiecare dintre voi și de intrat odată, dar cei care au dat finala, Biță și Uve, au intrat de 6 ori și este greu oricum. Aceste trasee se fac în condiții bine hrănit, bine răcorit, să spunem așa. Voi ați arătat că puteți ajunge și să puneți aceste inele pe tijă. Pe pieptul unuia dintre voi se va așeza colanul de imunitate, iar acela este Biță. Bravo, Biță, bravo, bravo. Bravo, mă. Bravo. Să vedem în nimeriți? Ai nimerit din prima, capitane. Din prima, da, dragilor, vă rog. Doar unul este, așa cum o spun de fiecare dată, din păcate, pentru că meritați toți acest colan, însă unul dintre voi îl are în acest moment. Biță, ai mai multe misiuni în momentul ăsta, pentru că cel mai important este să vedem în acest moment cine sunteți din punct de vedere al identității voastre. Și tu, pentru că ai colanul, ai putea să ai o idee mai mult în plus, să spunem, dar vreau să știu dacă va fi și unanimitate pe nume. Deci, trib al bandanelor negre. Cine sunteți voi? Hai să facem au. Hai să facem 3, 2, 1 și... E mai mult decât clar. Voi sunteți, deci? Lupii, măi, fraților, sunt aici în Dominicană și pentru prima oară tribul lupilor, fetele, sunteți ok cu asta? Da, m-am votat. Lupoaice, da? Bine, deci lupii Ne place cum și lupoaice. sună. Frumos, frumos. Deci de acum înainte sunteți tribul lupii! Dragă Biță, e la tine, alegerea e a ta. Renunță la Ca de mine. obicei, colanul nu vine el singur, vine și cu responsabilități. O să-mi iau bătaie în chem, capitane. Dacă uit pe cineva. Biță, poți să nu mă numești, că noi le împărțim oricum. Uite, Ionela s-a oferit ca o Dona Dragona ce e să o scot. Bun. Alegerea mea Și atunci este formată din Diana, Lea, Larisa, Ina, Ina și cu Adina. și cu Adina. S-au rostit numele, vă veți răcori cu acest Fruity Fresh. Proviziile mergeți în camp cu ele. Mulțumim fetelor, Ionela, Diandra, și vă mulțumesc tuturor pentru că pe această zi ați dat această bătălie a Marelui Tobogan de la Survivor. Urmează Consiliul Tribal. Iar cei 6 vă răcoriți cu Fruity Fresh. Pe curând, națiune! Gustul copilăriei pentru fiecare dintre noi. Oricine cred că a băut în copilărie și nu doar în copilărie. Eu am băut și înainte să vin aici. Eu de greu. Fruity fresh de gref. pere. Mulțumesc. Facem onorurile toți împreună. Pentru lupii acum. Nu pot așa. Pentru lupi. Pentru Lupii, băi! Mulțumim, Biță! Cheers, girls. Cheers! Absolut toți sunteți în pericol, asupra voastră planează riscul de a părăsi competiția Survivor România în această noapte după Consiliul Tribal, așa cum bine știți. Statul în camp, făcutul de strategii, noaptea, pe la colț, mă obosește, mă bag într-o stare vegetativă. Scaunul ăla nu vă atrage atenția?
Persoana care va ocupa acest scaun este gata să intre, poți intra. Urna destinului și lovitura ta. Bună seara, triba lupilor! Iată, în acest moment, pe culoarea neagră, sunt tribul lupii. Este primul consiliu în această formulă și al 9-lea consiliu tribal de la începutul acestui sezon, acestei competiții. Unul dintre voi are colanul de imunitate. Acela este Biță. Ceilalți, absolut toți, sunteți în pericol asupra voastră. Planează riscul de a părăsi competiția Survivor România în această noapte după Consiliul Tribal, așa cum bine știți. Însă, cu asupra de măsură, vă întreb pe toți în acest moment, scaunul ăla nu vă atrage atenția? Persoana care va ocupa acest scaun este gata să intre, poți intra! Ce bine arată! Te poți așeza, poți lua loc, te rog. Adi, a sosit momentul să vă explic de ce se află Adi aici, în această noapte de Consiliu Tribal. Sunt sigur că v-ați întrebat cu toții, în momentul eliminării lui Adi, de ce am spus că nu este un adio, ci un la revedere. Da. Acum este momentul să aflați cu toții, absolut toată lumea din acest Consiliu Tribal și cei de acasă. În acest moment, toată lumea este aliniată pe această informație. Și anume, începând din această noapte de Consiliu, toți concurenții care vor fi eliminați vor fi prezenți în consiliile tribale următoare. Ei vor fi prezenți aici în calitate de observatori. La finalul acestui parcurs către marea finală, atunci când în competiție vor rămâne doar 3 concurenți în cursa pentru trofeu, rolul foștilor concurenți va fi foarte important. Și vă rog să fiți atenți. Ei vor constitui un juriu care prin vot va delibera și va decide cine va deveni primul finalist dintre cei 3 rămași în cursa pentru trofeu. Rol de jurați. Apoi, Adi, n-ai voie să te votezi cel pe de-al tine. doilea finalist, cred că vreți să știți cum va fi al doilea finalist ales. El va fi ales în urma unui duel care se va da între cei 2 rămași în cursă în etapa finală. Câștigătorul acelui duel va deveni cel de-al doilea finalist. Iar el va lupta în finală împotriva primului finalist ales de juriul format din foștii concurenți care sunt eliminați începând de la această etapă mai departe. Cel care va câștiga acel duel va deveni campionul Survivor România 2025 și o mai spunem o dată, va câștiga marele trofeu și premiul în valoare de 100.000 de euro.
Rolul lui nu este de a dialoga cu noi acum, este un rol de a observa, este rol de observator și de a trage concluzii. Concluzii care se vor cumula ulterior cu celelalte decizii ale celorlalți concurenți care se vor elimina pentru a ști finalmente ce decizie să ia, acea decizie finală, acea decizie foarte importantă. Ionela, în primul rând, cum te simți? Ca să o luăm așa din aproape în aproape, pentru că la tine problema medicală este încă în cercetare și persistă. Eu îmi doresc să fie din ce în ce mai bine, nu îl forțez momentan. Indicațiile medicului a fost să nu joc încă o zi, pentru a nu forța, dar îmi doresc să joc curând și sper să fie un rezultat pozitiv, rezultatul investigațiilor. Exact. În rest, mă simt foarte bine, așa cum mă simt eu de obicei. Ionela, ce este foarte important de precizat din punct de vedere procedural este faptul că tu poți fi nominalizată. Deci, în premieră absolută avem în acest sezon conceptul de jurat și apoi de jurați. Se apropie momentul ușor, ușor să vă exprimați votul. E primul vot în formula asta, este colosal, e important, sunteți 13. Dragilor, mergem exact ca de obicei aici, procedura rămâne neschimbată. Întâi votul tribal se exprimă, apoi votul purtătorului de colan de imunitate și apoi destinul vorbește prin urnă și vă rog, poftiți la vot chiar acum. Ina Șan, tu vei merge prima. Să vedem dacă am făcut ce trebuie. Vreau să rup alianța Biță cu Țufană. Întrucât Laurențiu și-a dorit de mai multe ori să mă elimine din tribul leoparzilor, consider că acum i-a venit și lui momentul să fie votat. Of, din nou în această ipostază. Tare curios ce va ieși de la voturi în această seară. Cred că este cea mai bună opțiune pentru dragoni și pentru oamenii alături de care
lupt de la începutul Survivor-ului. Noul trib unificat, tribul Lupii, a nominalizat. Iar voturile sunt următoarele. Primul vot este pentru Laurențiu. Laurențiu, un vot. Larisa. Laurențiu un vot, Larisa un vot, 1-1. Următorul vot este pentru Larisa. 2 voturi Larisa, un vot Laurențiu. Următorul vot este tot pentru Laurențiu. 2 Laurențiu, 2 Larisa. Laurențiu. 3 Laurențiu, 2 Larisa. Sebastian Coțofan. 3 Laurențiu, 2 Larisa, 1 Sebastian. Larisa. 3 Laurențiu, 3 Larisa, 1 Sebastian. 4 voturi. Ok. Ce-mi place și frumos. Larisa. E cu un singur S. 4 Larisa, 3 Laurențiu, 1 Sebastian. Laurențiu. 4 Larisa, 4 Laurențiu, 1 Sebastian.
Laurențiu. 5, Laurențiu. 4, Larisa. 1, Sebastian. Mergem mai departe. Și următorul vot este tot pentru Larisa. 5, Laurențiu. 5, Larisa. 1, Sebastian. Laurențiu. 6, Laurențiu. 5, Larisa. 1, Sebastian. Și mai e un vot. Dacă e pentru tine, Larisa, avem egalitate cu Laurențiu. Poate fi pentru Sebastian. Poate fi pentru oricare altul în afara lui Biță. Dacă însă aici este numele tău, Larisa, mergem pe sistemul cu piatra albă, piatra neagră. L-am mai făcut odată, vă aduceți aminte? Silvia cu Alexia. Da, domnule. Hai să vedem ce arată acest ultim buletin de vot. Chiar zâmbesc, jur. Mi se pare, știu, nimic. Laurențiu. Ceea ce înseamnă că Laurențiu este concurentul care va merge la duelul eliminatoriu din partea tribului Lupi. Prima nominalizare a acestui trib este pentru tine, Laurențiu. Laurențiu, spune-mi, cum simți momentul ăsta? În primul rând, mă așteptam. Statul în camp, făcutul de strategii, noaptea, pe la colț, mă obosește, mă bag într-o stare vegetativă. Nu sunt ca în echipă, unde să merg pe burtă să aștept unificarea, ci vreau să mă lupt parte în parte, să câștig fiecare duel, să spun că am câștigat Survivor. Pentru mine asta înseamnă Survivor, nu mersul pe burtă. Biță. Aș vrea să fac niște mici clarificări vis-a-vis de declarațiile lui Laurențiu. Văd că între timp a prins curaj din starea aia vegetativă în care stătea inclusiv noi când munceam pe lângă el, că starea lui vegetativă e din cauza că vede prea multă activitate. Nu știu în rest de ce nu muncește, dar o să-i fac pe plac, că tot m-a bătut la cap toată ziua de astăzi că să-l trimit cu Lea la duel. Așa că Lea, o să-i fac pe plac lui Laurențiu că l-a apucat dorul de 10 dueluri și el e ninja. Nominalizarea mea pentru duel este Lea. Iată, focusul este pe cei doi în acest moment. Lea trimisă la duel cu Laurențiu. Laurențiu, urna destinului, momentul tău în această noapte de Consiliu Tribal. Laurențiu, urna destinului și lovitura ta. Sânge! Laurențiu, nominalizat de trib. Lea, nominalizată de Biță. Acum depinde
care dintre voi va fi acolo mai inspirat, mai on point. Vedem la duel. Națiune, ne revedem la duel, desigur, pentru că avem Lea și Laurențiu, cuplu de forță, la duelul de eliminare. Unul dintre ei va părăsi competiția în această noapte. Pe curând, imediat! Națiunea Survivor România, vă spunem un bun găsit aici de la locul acestui duel eliminatoriu. Un trib, o voință, un nume. Lupii sunt prezenți aici în acest moment. Vă aplaudăm pentru că e prima oară în această formulă, formula lupilor, și doi protagoniști la un duel absolut emoționant, îl pot numi în acest moment, Lea și Laurențiu. În spatele vostru, o masă lungă, lată circa 2 palme de bărbat, cam atât. E de lată, în principiu, ca lățime nu este o problemă, însă instabilitatea acestei suprafețe, circa 5 metri în lungime, este dată de faptul că ea nu stă lipită de sol, cum se poate vedea, ci pe 3 arcuri elicoidale pe această suprafață, urcând de la capătul din partea stângă, a mea și a noastră în momentul ăsta, aveți 6 piese inele, late, de metal, care trebuie unul câte unul plasate, mergând la capătul cel mai îndepărtat al mesei. Sunt acolo 4 profile și le puneți într-o piramidă. Sunt 3 jos, 2 la mijloc și 1 sus. Se face pe rând această plasare, plecarea o faceți din spatele acestei linii demarcate, este obligatorie, este regula aceasta. O altă regulă este la sosire, la plasare, să aveți o parte importantă a unuia dintre picioare trecută, acea parte de cealaltă linie neagră de demarcație. Foarte important este, dacă una dintre piese cade, începeți amplasarea acestor piese. O piramidă vă ține în Survivor. Asta e, o piramidă de 6 piese. Înainte, dragilor, să vă dau startul, vreau, pentru că am informații de ultimă oră despre Ionela. Ionela, am să te rog să mergi în acest moment să îți efectuezi această investigație și o să rămâi și peste noapte acolo. Asta e informația, da? Mulțumesc frumos! Investigație medicală, Ionela, chiar acum îți mulțumim și îți urăm dimineața cu rezultate baftă, bune. însănătoșire grabnică, să aflăm ce este. Doamne ajută! Multă sănătate, Ionela! Multă sănătate, e foarte important și am aflat chiar acum, până la urmă, sănătatea este crucială. Ne întoarcem la duelul dintre Lea și Laurențiu. Vă rog să vă luați pozițiile de luptă și baftă! Dragilor, la semnalul meu, urcați către măreție. Orice ar fi, că e în trib, că e acasă, de acum înainte, doar măreție. Atenție, porniți! Dragii mei, a sosit momentul să preluați prima piesă, genuflexiune, atent. Și acum, pășind pe drumul optim cât mai central, sau cum îl simțiți voi, să învingeți această situație instabilă, vă rog, porniți în probă. Maximă grijă, concentrare. Activitatea voastră sportivă din trecut, la ambii, își spune cuvântul, mușchii au memorie, plus ce ați arătat în Survivor până acum. Probă extrem de dificilă și de instabilă pe care o dau în acest moment cei doi aflați în pericol de eliminare, Lea și Laurențiu. Stabilizat în centru și acum pivot sau cum simți tu, că puțin și Laurențiu plasează și el prima sa piesă. Oriunde simțiți voi, ați pus piesa. A căzut la Laurențiu.
Foarte bine, stabilizează-o, Laurențiu, și acolo în spatele acelui marcaj, te poziționezi cu picioarele și mai departe să refaci parcursul. Ușor, ușor. Maxim atenție, pășiți doar când sunteți siguri că tot centrul de greutate poate compensa mișcările. 3 arcuri elicoidale în acțiune Survivor România, dispuse unul în fața celuilalt, circa 5 metri lungime. Unde simți tu, acolo poți să o pui, margine. Laurențiu, da. Această dată Laurențiu alege să se întoarcă cu spatele. Merge cu spatele. Tremuri așa tare. Piciorul stânga în față. Lea ne-a arătat de atâtea ori stângace, că aruncă cu stânga și acum piciorul cercetaș, să spunem așa, e stângul. A căzut la Laurențiu. Lea a pus în partea ei stângă. Lea a reușit să pună 2 piese, accelerează Laurențiu acolo. Iată. Lea și Laurențiu, pe aceeași suprafață rigidă de circa 5 metri, trebuie să se deplaseze în față, plasează piesa în spate pentru a prelua celelalte piese. 2 piese puse de Lea, o piesă amplasată de Laurențiu. A căzut piesa la Laurențiu. Laurențiu care s-a întors în tribul de atunci, tribul Leoparzi, după un duel strâns la vremea respectivă cu Cristian Marinescu. Ce nenorocită e bărat acum. O vastă experiență competițională Lea în volei acum. Trebuie să demonstreze și trage cu coada ochiului, ridică Lea, în timp ce Laurențiu a amplasat piesa din nou. Stai. Un sistem extrem de instabil. Însă, deocamdată, Lea are 2 piese amplasate regulamentar și e cu a 3-a în mână. Laurențiu are o piesă, au scăpat la sol de 2 ori. Așteaptă Lea, stabilizează foarte bine. Și acum, tot mărunt, tot pe loc. Către în spate, vine și Laurențiu. Ferm. Așezându-și centrul de greutate de o parte și de alta, unui centru imaginar al mesei, e foarte bună și tehnica aceea. La plecare în laterale stânga-dreapta, prea mare, ruliu, dacă facem comparația cu bărcile. Atenție, focus în orice clipă, controlați-vă mental, poziția corporală, centrul de greutate. Piesele se fixează de la 2 în sus. Iată, Laurențiu a putut să preia cea de-a 3-a piesă în mâna lui. Focus în orice clipă, controlați-vă mental, poziția corporală, centru de greutate. Ușor. S-a dezechilibrat Laurențiu, a reușit să rămână în picioare, însă o piesă a căzut. Piesele sunt în echilibru, Laurențiu recuperează, piesa căzută la sol și va pune în mișcare din nou. Lea, încă puțin. Cea de-a 4-a piesă, cea din stânga ei, a Leei, este amplasată. Pune și
Laurențiu pe cea de-a treia în acest moment. Baza este asigurată la Laurențiu și dacă retragerea este făcută fără să miște ansamblul, cele 3 rămân la Laurențiu, 4 are Lea în acest moment. Mișcări cât mai mici, amplitudine cât mai mică, risc mic. Laurențiu, pași fermi, se apropie și el de cea de-a 4-a piesă amplasată. Se pot aranja odată ce ajung concurenții acolo. Se mai pot stabiliza. Aproape amândoi să preia piesa cu numărul 5. Foarte bună viteza celor doi în acest moment. Este practic o cursă pentru piesa cu numărul 5. Au căzut 2 piese la Laurențiu, 2, 3 sunt în continuare stabile. Vor trebui puse pe poziție, calm. Calm Laurențiu la întoarcere, calm Lea de asemenea. Atenție! Ia-ți timp acolo, Lea, la fel și Laurențiu. Dacă simțiți că structura este complet instabilă, o liniștim, o calmăm. Ușor. O piesă din cele 3 pe care le avea Laurențiu în încercare de a o pune pe cealaltă. Continuă Laurențiu, o poți pune pe aceea și apoi recupera. Iată cum imprimă Lea cu forța gândului câtă energie este acolo descătușată pentru a ține structura de 5. Calmați, calmați, că se propagă toată tensiunea, se propagă prin structură, prin acea tijă, exact în piesă, încă puțin. Cea de-a 6-a piesă în mâna Leei, Laurențiu, va recupera piesa cu numărul 5. Focusul e foarte important. Cele 5 drumuri în față au funcționat. Foarte calm, să nu uiți de picior, Lea, tu ești cea mai apropiată acum. Regula cere să fie cât mai mult din picior la momentul... Acolo este, acolo este. Laurențiu recuperează piesa. Și acum întoarcerea. Întoarcere, trecut de zonă, ridicat brațele. Mutat piesele. Calm, calm. Laurențiu a revenit de câteva ori în cursă. Iată, alege să coboare de acolo și structura este stabilă. Trebuie să înceapă de la capăt și face asta Laurențiu acum. Lea 6 piese și este drumul întoarcerii pe care îl poate face cât de lent dorește. Laurențiu trebuie să forțeze acolo. Iată piesele, iată piesele. Au rămas o singură piesă regulamentar plasată la Laurențiu. Și încă puțin, Lea, te rog, încă puțin. Și acum brațele sus, Lea, te rog. Și brațele sus înseamnă în acest moment că structura a rezistat la acel moment și că Lea este cea care
rezistă pe acest echilibru instabil. Lea. Deși solul e foarte stabil acum, tremură picioarele lei și simțim asta, tot tribul, toți lupii de aici, la fel și la Laurențiu. Ochii în lacrimi, da? Cum e Lea? Nici cum. Sunt lucruri care se pot spune acum, simt asta, lucruri pe care nu o să le spui, poate o să-i le spui lui sau lor, sau celor de acasă, însă Lea, ai reușit. Vreau să ne gândim un pic și au văzut și lupii tăi. Deci, au fost secunde în care acele piese erau ținute doar de forța voinței tale de a reveni. Pentru că le țineai cu mâna acolo, era aura, practic, toată aura ta era acolo. Le hipnotizai aproape. Am intrat într-o transă. Ai intrat într-o transă, da. Lacrimile sunt de bucurie sau de tristețe? Și. Unul crede, unul plânge. Da. Să știi că, apropo de ochi, Laurențiu, ca să ți-l spun, se uita la piesele lui, se uita și la ale tale, și le culegea. Laurențiu, ai avut vreo 3-4 reveniri în cursă. Noi te-am mai văzut cu toții cum poți să revii într-o cursă, dar Lea a fost mai stabilă, mai pe piese, să spunem așa. Cum simți momentul ăsta? În primul rând, nu să nu iau genunchii când știam că lupt împotriva ei și că sunt pus în fața situației că ar trebui să o elimin dacă o să câștig. Sincer, într-un fel mă bucur că o sternat așa împotriva ei. N-aș fi vrut să pierd împotriva altui concurent. Mă bucură, poate, faptul că am ieșit așa din competiție, dar în altă ordine de idei mi-ar plăcut să lupt cu un băiat astăzi. Așa a fost să fie. Am trăit această experiență din plin. Chiar dacă la început spuneam că n-am ce să învăț, că doar ce fac aici, doar stau într-o junglă, nu mănânc și mă duc la trasee, oarecum am redescoperit, am învățat niște lucruri esențiale despre viață, despre faptul că trebuie să fim fericiți din lucruri simple. Lea se întoarce între lupi. Cum îi va fi ei, lupoaică și ea? Cum simți că îi va fi? Să meargă pe aceeași premise pe care am mers și eu, chiar și în duelul cu Marinescu. Dacă vei fi nominalizată, să nu ceri explicații nimănui pentru acțiunile care vor fi împotriva ta. Până la urmă, ești la unificare, trebuie să lupți împotriva tuturor, că pleci a 12, a 11, a 10 sau a 5 ani, nu te încălzește cu nimic. Din punctul meu de vedere, du-te la duel tot timpul, bate pe toți și la revedere. Lea, alătură-te tribului în acest moment. Trib al lupilor, primiți-o pe Lea, revine în trib. Iar noi, Laurențiu, hai să împlinim acest ritual. Pentru că, din păcate, drumul competițional se încheie astăzi pentru tine. Laurențiu, în momentul acesta îți poți lua la revedere de la colegii tăi de la lupi în acest moment. Hai, Gugu. Acum partenerife. Poftă bună, frate. Treci. Emoționant moment. Drum bun și pe curând. Să trăiți. Cele bune. Ciao. Cele bune. Laudăm de fiecare dată realizările unui concurent. Dragilor, vă aștept mâine Triba Lupilor, dăm bătălia imunității și avem secvențele deja cunoscute astăzi.
O noapte bună, o noapte tihnită, vă spunem de aici, toți lupii de pe set în acest moment. De aici înainte, voi proceda exact cum trebuie, cu demnitate, cu credință și cu onoare. Accelerări care amintesc de mari viteziști care au luptat vreodată în Hall of Fame-ul Survivor. Competitori puternici, redutabili, temuți, amândoi. În momentul în care preferi să speli rufele participanților ca să te menții în această competiție, nu cred că este cea mai bună strategie.